Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti niște pâinici gustoase și foarte pufoase, împletite foarte frumos. Mulți dintre dumneavoastră le cunoașteți sub denumirea de japoneze sau chifle împletite. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 1 kg de făină cu 10% proteină, 250 de ml de lapte călduț, 250 de ml de apă călduță, 60 de ml de ulei vegetal, 2 ouă de mărime medie, 2 linguri de zahăr, 2 lingurițe de sare și 30 de grame de drojdie proaspătă sau 10 grame de drojdie uscată. În plus, mai avem nevoie de un gălbenuș de ou plus o lingură de lapte pentru a unge chiflele. Pentru început, vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște chifle mult mai pufoase. Următorul pas este să pregătim maiaua. Punem într-un bol 30 de grame de drojdie proaspătă sau 10 grame de drojdie uscată. Adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei. Adăugăm 2-3 linguri de lapte călduț și 2 linguri de făină. Amestecăm bine toate ingredientele și le lăsăm să se odihnească pentru 10 minute pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul rămas și amestecăm până se dizolvă, apoi îl adăugăm peste făină. Adăugăm și apa, care trebuie să fie la fel ca și laptele călduță, ca să nu omorâm drojdia. Ouăle le vom bate puțin cu o furculiță și le adăugăm peste făină. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm ușor cu lingura, apoi cu mâna, până la incorporarea tuturor ingredientelor. După ce amestecăm ingredientele, începem să frământăm. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea. Adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat neted și nelipicios, aproximativ 15 minute. Dacă folosiți un robot, 10 minute de frământare sunt suficiente. După ce am incorporat tot uleiul și am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit într-un loc călduț până își va dubla volumul, aproximativ o oră. După ce și-a dublat volumul, îl scoatem pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl frământăm puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în funcție de mărimea pe care o dorim să o aibă chiflele.
eu voi împărți o parte din aluat în 18 bucăți de câte 70 de grame fiecare. Pentru a forma o chiflă este nevoie de 2 bucăți de 70 de grame, deci vom obține 9 chifle. Cantitatea de aluat care mi-a rămas o voi împărți în 4 părți egale. Din acestea voi forma un alt model de japoneze. Acestea sunt mai micuțe, ideale pentru a le pune în pachetelul copiilor la școală. După ce am împărțit aluatul, formăm mingiuțe și le așezăm pe masa de lucru pudrată cu puțină făină. Acoperim cu folie de plastic și le lăsăm să se odihnească pentru 5 minute. În felul acesta, aluatul se va relaxa și va fi mai ușor de modelat. Primele chifle pe care le voi modela sunt cele în formă de mingiuță. Pentru acest model avem nevoie de 2 bucăți de aluat de câte 70 de grame fiecare. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și formăm din aceste mingiuțe câte 2 șnururi de 40 de cm lungime. Această împletitură se face foarte ușor. După ce le unesc, voi trece întotdeauna șnurul din partea dreaptă pe deasupra șnurului vecin, iar șnurul din partea stângă îl voi trece întotdeauna pe dedesubtul șnurului vecin. La jumătate se unesc și se formează o împletitură. Continuăm în acest mod până terminăm șnurul, iar la final le unim pe toate. Formăm mingiuțele și le punem pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Acoperim cu folie alimentară și le lăsăm la dospit aproximativ 15 minute, în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. După aproximativ 15 minute, batem gălbenușul cu o lingură de lapte și ungem chiflele. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20-25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. După ce s-au rumenit frumos, le scoatem de la cuptor și le ungem cu 30 de ml de apă amestecată cu o linguriță de zahăr. Următoarele chifle pe care le voi pregăti sunt cele în formă de floare. Pentru fiecare chiflă în parte, voi folosi câte 2 mingiuțe de aluat de câte 70 de grame fiecare. Din mingiuțe formăm 2 șnururi de câte 30 de cm lungime și le împletim astfel. Unim capetele șnurului și așezăm chifla pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Acoperim cu folie alimentară și pregătim următoarele chifle. Aceste chifle sunt mai mici, au doar 95 de grame și sunt ideale pentru pachetelul de la școală al copilului. Din cele 4 bucăți de aluat rămase, formăm șnururi de aproximativ 40 de cm lungime.
Din șnur vom forma cifra 9 și îi sigilăm capătul. Trecem firul pe dedesubt, răsucim, iar apoi vom trece firul pe deasupra. Așezăm chiflele pe tavă, le acoperim cu folie alimentară și le lăsăm la dospit pentru aproximativ 15 minute. După ce le-am lăsat la dospit, ungem chiflele cu gălbenuș de ou amestecat cu puțin lapte. Opțional, le puteți presăra cu semințe de mac sau cu semințe de susan. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20-25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Când sunt gata, le scoatem de la cuptor și le ungem imediat cu 30 de ml de apă amestecată cu o linguriță de zahăr. Acoperim chiflele cu un ștergar curat și le lăsăm pentru 10 minute la odihnă. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Dacă doriți să vedeți și alte rețete de colaci și de împletituri, o să vă las linkurile jos sub acest filmuleț. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră și nu uitați să-mi dați un like și să vă abonați gratis la canalul meu. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!